Mami. Da. Da. Ce faci? Papă Coca? Mami. Da. Hai Coca, bai. Mami. Aia Coca, bai. Unde? Aia Coca, bai. Care baie? Aia Coca. Dar nu i-ai dat să pape. Nu. Ce ai mai găsit acolo? Ce ai mai găsit? Tot pentru păpușică? Da? Tot pentru fetița din căricior? Ce dai să pape? Ce e aia? Ce? Da, da, în sticluța asta ce-i? Lapte? Da? Și acolo ce? Apă? Cum bea apă Coca? Așa? Aia apa. Și acolo? Aia. Și îi dai și lapte? Da. Bravo! Bravo, Carla! Bravo! Nu-i mai dai un pic de apă? Nu. Nu? Nu. Nu mai vrea apă? Nu? Păi du-te și vezi dacă mai găsești ceva. Ce ai găsit? Cartea? Cartea? Hai să vedem ce este în carte. Hai adu-o la mami. Hai să vedem. Ia să vedem. Ce e asta? Mac, mac. Mac, mac. Și asta ce-i? Babau. Și asta? Aia. Bravo, bravo. Aia. Asta ce-i? Porcul? Și asta ce-i? Asta ce-i? Piu. Piu-piu? Și aici cine e aici? Oaia. Cum face oaia? Nu, be. Da, be. Și păsărica cum face? Cip, cip? Cum face păsărica? Carla? Cum face vaca? Mă bucurăm. Foarte frumos.